Familia mea. Haideți să ne prezentăm. Fiți atenți cum vom face acest lucru. La început ne vom spune numele, apoi vom spune dacă suntem băieței sau fetițe. Eu mă numesc Ana Maria și sunt fetiță. Acum e rândul vostru. Să continuăm. Eu locuiesc în orașul Tulcea, la bloc. Tu în ce oraș locuiești și stai la casă sau stai la bloc? Acesta este tabloul familiei mele. Mă puteți ajuta, vă rog, să-mi numesc membrii familiei? Haideți să facem împreună. Începem de la stânga. Începând din stânga tabloului, putem vedea următorii membri. Bunicul, bunica, frățiorul, eu, Ana Maria, mama, cățelul și bunica. Dar cine lipsește? Foarte bine ați observat. Lipsea tata și un bunic. Sunt sigură că fiecare dintre voi îi iubiți pe părinți. Așa că în continuare vă rog să-mi spuneți cum le arătați voi părinților că îi iubiți. Le putem arăta că îi iubim îmbrățișându-i sau dându-le un pupic. Ajutându-i cu treaba prin casă, le putem spune te iubesc, putem să le facem cadouri, să petrecem mai mult timp cu ei și îi putem ajuta atunci când ei au nevoie de ajutorul nostru. Așa cum acasă avem o familie, și la grădiniță noi suntem ca o familie. Avem prieteni, avem două educatoare care ne învață lucruri foarte interesante, o avem pe Nico. Și acum aș vrea puțin să aflu despre prietenii voștri. Voi aveți prieteni la grădii? Așa m-am gândit și eu. Ia spuneți-mi voi cum se numesc prietenii voștri. Ce nume frumoase au, nu-i așa? Acum vreau să-mi spuneți ce jocuri vă place vouă să vă jucați împreună. Corpul meu numește părțile componente ale corpului uman. Cap, trunchi și membre. Foarte bine te-ai descurcat, bravo! Alege imaginile care arată cum te îngrijești tu în fiecare zi. Stăm cu mânuțele murdare? Desigur că nu. Ne spălăm de fiecare dată înainte să mâncăm, când venim de afară, nu-i așa? Foarte bine ați observat, dar părul nostru îl îngrijim? Cu siguranță trebuie să-l pieptănăm în fiecare zi și din când în când îl și tundem ca să arate bine. Iar dacă ne murdărim, ce facem? Stăm așa murdari? Nu, nu stăm murdari. Trebuie să facem baie. Iar cu dințișorii noștri ce facem în fiecare zi? Îi spălăm ca să fie fericiți și curăței.